Un copil vine cu plăcere la școală atunci când va găsi aici un climat sigur și pozitiv, bazat pe respectarea persoanei, nediscriminare, motivare pentru învățare și asigurarea stării de bine. Violența psihologică, bullying-ul, este acțiunea sau seria de acțiuni fizice, verbale, relaționale sau cibernetice într-un context social dificil de evitat, săvârșite cu intenție, care implică un dezechilibru de putere și care au drept consecință atingerea demnității ori crearea unei atmosfere de intimidare, ostile, degradante, umilitoare sau ofensatoare, îndreptate împotriva unei persoane sau unui grup de persoane. Nu există copil bun și copil rău. În majoritatea situațiilor, agresorul este la rândul său o persoană care a fost agresată. Alături de el, însă suferă atât victima, cât și martorii care asistă la o situație de violență. Urechile și adresarea de cuvinte jignitoare sunt foarte dureroase. Oamenii care sunt agresați în acest fel ajung de multe ori să creadă ceea ce au, chiar dacă nu este adevărat. E destul de greu să nu plângi sau să nu arăți că ți-e teamă atunci când ești agresat, mai ales că persoana care te agresează îți dorește ca tu să te superi sau să-ți fie teamă. Dacă te poți preface că nu ești afectat sau dacă îl poți ignora pe agresor, acesta ar putea să te lase în pace. Lume! Tu ascultă și ai să vezi că viața nu e așa cum crezi. Unii spun că sunt corecți și am în suflet numai miere. Dar, dacă privești atent, o mască Haideți să spunem cum poate fi în siguranță în lumea reală. Când observi că o persoană îți face rău, este foarte important să nu ți-l aduci dirigintele, părinții sau ceilalți profesori. Dar nu mi-e rușine și colegii vă spune că sunt bucuricios. Trebuie să știi că atunci când un act de violență se repetă, ceilalți copii care văd ce se întâmplă suferă. Dar intervenția unui adult responsabil va rezolva conflictul corect. Un alt lucru foarte important să stai mereu în grup alături de prietenii tăi. Un atacator este laș și te va ataca în greu până să În lumea virtuală, persoanele fără caracter au început din ce în ce mai des să atace. Adeseori, ele profită de faptul că își pot ascunde identitatea și lovesc fără milă. Singura persoană care se poate apăra cel mai bine ești chiar tu. Atâta timp cât ești minor, este foarte important să nu divulgi datele personale. De asemenea, trebuie să ai grijă să nu-ți apară pe internet fotografii, filme sau informații compromitătoare.